Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine în acest moment, dar și în viitorul apropiat, din momentul în care tu vezi această citire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o analiză pentru sufletelul tău, te invit cu drag pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ok. La baza pachetului avem aici o surpriză care are legătură cu o schimbare. Da? Se pare că ești într-un moment în care ești foarte hotărât să faci schimbări în viață. Ești foarte hotărât să-ți schimbi cuibul, să schimbi ceva. De asemenea, văd aici o propunere extraordinar de frumoasă care apare în cel mai scurt timp. Dar, cu siguranță, ești într-o perioadă în care se anunță schimbări în viața ta. Văd de asemenea un drum neprevăzut care apare. Mai văd și niște mesaje pe care le primești, mesaje pe care le oferi. Deci cumva este o perioadă cu mici, mari surprize pentru tine, dar și cu foarte multă activitate, aș zice eu. În plan personal văd aici mici, mari probleme, da? Poate partenerul are ceva de rezolvat, poate pentru alții este vorba despre o mică problemă, poate legată și de casă și de bani, poate e legată și de suflet, dar ce văd aici este că ai în acest moment poate niște oameni în jurul tău care nu sunt în apele lor. Ai aici un prieten care ți este alături și care te susține. Văd o persoană fidelă, o persoană bună. De asemenea, văd că în viitorul apropiat urmează să iei legătura cu o persoană pe care te poți baza. Este cineva care ți este alături și la bine și la greu, dar bine, poți să fii și tu, da? Și anume să fii alături de cineva într-un moment puțin complicat. Hai să vedem despre ce este vorba. Avem aici copilul și căsătoria, angajamentul, logodna, inelul. Poate ești într-un moment în care poate ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine, fie legat de un copil, fie legat de o nouă relație. Pentru alții este ceva legat de o nouă etapă într-o situație în care sunteți. E ca și cum speri foarte mult, fie la ideea de relație, fie pentru unii este despre a spera foarte mult la iubire. Dar pot fi și mici mari probleme sau mici mari discuții aici care au loc în viața privată. Hai să vedem următorul mesaj. Cineva care are nevoie de consolare, de ghidare în legătură cu un sfârșit. Poate este o persoană din jurul tău care se gândește la ideea de sfârșit, la ideea de transformare și atunci poate are nevoie de sfatul tău. De asemenea, văd o persoană importantă din viața ta care trece printr-un moment de schimbare. Persoana aceasta poate pierde ceva sau este o persoană care vrea să facă niște schimbări în viața sa și atunci are nevoie de susținerea ta, are nevoie de ghidarea ta. Avem bucurie. Cineva îți poate spune că a finalizat ceva anume. În continuare, văd aici o veste despre un sfârșit. Poate să fie o etapă în viața ta care se închide, un proiect care se închide, o veste care apare și care ține de a finaliza ceva important. Unii poate treceți prin niște schimbări din punct de vedere financiar sau schimbări, îmi vine să transmit, pe partea de stil de viață. Schimbări care țin de muncă. Și uite, avem aici o noutate plăcută pentru tine, poate un nou program, o nouă sursă de venit.
Dar pentru unii văd foarte clar aici o veste bună care ține de bani sau de muncă. Poate să fie și o veste care ține de sănătate pentru unii dintre voi. Este despre a finaliza ceva, o negociere. Pentru unii poate apare și o veste legată de o firmă, legată de o propunere. Ceva ce aștepți tu de ceva timp. Poate un răspuns legat de un împrumut sau un răspuns legat de o bancă. Hai să vedem în continuare. Un sfat înțelept aici, de la o persoană care cunoaște foarte multe. Adică și cum te duci la un specialist, te întâlnești cu o persoană care are o experiență și îi ceri un sfat. Mai poate să însemne și o soluție absolut genială care apare și care ține, bineînțeles, de muncă. Este o soluție care ține de bani. E ceva ce se menține aici. Avem călătoria și agitația. E ca și cum faci un drum către cineva într-un moment în care nu cunoști exact direcția în care vrei să mergi, dar uite, persoana aceasta te poate sfătui. Pentru alții pot apărea niște vești interesante de la drum în legătură cu o persoană care este agitată, care trece prin niște momente ciudate și persoana aceasta poate veni către tine să-ți ceară sfatul, mai văd aici. Doar că e cu mare noroc, cumva. Să vedem surpriza. Surpriza e luna și cu păsările. Surpriza are legătură cu niște vești care apar în legătură cu o femeie. Sau surpriza poate să vină la o vreme de seară prin niște mesaje, prin niște apeluri telefonice. Tot surpriza poate avea legătură cu o situație confuză, o situație care nu este foarte clară, da? Și din acest punct de vedere văd aici că primești niște vești, niște mesaje. Hai să vedem. Luna. Luna a venit cu acest mesaj de eliberare, de transformare. Afli că cineva iese dintr-o perioadă de confuzie, dintr-o perioadă complicată. Dar mai văd și o persoană geloasă, o persoană care are niște probleme. Poate este o femeie care are niște probleme în jurul tău. Iubire. Este o eliberare aici, cu dragoste, cu pasiune. Poate să fie și o persoană puțin supărată în legătură cu o recompensă sau în legătură cu un cadou, cu o sumă de bani. Cineva care simt eu că are niște așteptări foarte, foarte mari. Să vedem în continuare surpriza. Uite, veștile astea pot veni de la un bărbat. Este un bărbat matur, sigur pe el, sau pot fi niște vești care țin de o instituție, de o companie. Și te avem melancolie, o persoană prizonieră. Poate e cineva care are niște probleme în casa sa sau o persoană care are probleme cu legea. Văd aici un bărbat puternic. Este un bărbat care este lăudat, este onorat, este o persoană care e foarte bine văzută. Și care, uite, se uită către casa ta, se uită către un loc, da, poate să vă întâlniți. Mai vreau o carte.
Persoana aceasta, nu știu, poate să fie înșelată. Pentru unii are legătură totuși cu și o femeie, cumva o femeie care are probleme, un bărbat aici care ia atitudine. Dacă ești într-o situație confuză legată de iubire și simți tu că o transformare este pe cale să aibă loc, atunci aici să știi că despre asta e surpriza și vine de la partea masculină, care va lua atitudine. Deci că omul ăsta are putere. Hai să vedem surpriza. Avem așa, o casă străină, proces și judecată și ești lăudat, onorat. Surpriza are legătură cu o discuție care are loc într-o casă și în urma acestei discuții tu ești lăudat, ești onorat, ești bine din situație, dar pentru alții are legătură și cu o veste pozitivă pe care cineva ți-o oferă în legătură cu o situație complicată. Cineva care poate avea niște discuții în casa sa sau la muncă, în urma cărora iau o hotărâre, doar că tu ești bine din poveste. Mai vreau o carte. Avem noutăți plăcute, lacrimi și te dorește cineva. Pentru alții, surpriza are legătură cu această persoană care vrea să vină către tine, vrea să-ți dea sfaturi, sau poate vrea să-ți fie alături. Este clar aici un moment foarte încărcat din punct de vedere emoțional, deci o întâlnire emoționantă. Avem realizarea dorințelor și o veste despre un final. Și surpriza asta e, da, ceva care se închide, așa cum am intuit. Sigur, este ceva puțin confuz, da, ceva care e complicat. Și surpriza e că omul ăsta chiar reușește să rezolve. Și uite, persoana asta vrea să te revadă și vine cu bucurie mare către tine. Uite, avem cununie, relație, deci poate să fie și o discuție legată de ideea de căsătorie, o discuție legată de ideea de relație stabilă, contract, colaborare, propunere. Hai să vedem și oracolul ăsta ce zice în legătură cu surpriza. Cadou, surpriză, deschidere și petrecere, eveniment. Este o surpriză care ține de o adunare de oameni sau o surpriză care apare la o zi sfântă, la o zi mare. Avem așa, bârfe, discuții, comunicare, mesaje, apeluri telefonice. Deci omul ăsta îți poate da o veste care, uite, ține și de un eveniment mare, care ține de o zi de naștere, care ține de o zi de sărbătoare. Mai vreau o carte. Avem un bărbat tânăr, da, sau un bărbat căruia îi place să conducă, poate să fie și o persoană căreia îi place mult să călătorească, dar poate să fie și cineva cu un aspect fizic mai tânăr, da? Și avem vacanță, lună de miere, angajament.
Poate să fie și o veste de la drum lung care apare. Dar uite, eu văd aici totuși o întâlnire pasională, văd discuții de la suflet la suflet. Pentru alții se pot afla lucruri din trecut aici, care să elibereze povestea asta. Uite, ceva legat de un copil sau un proiect nou. Hai să vedem ce zic îngerii. Avem succes și renunță. Deci aici este vorba despre faptul că cineva reușește să rezolve ceva, are parte de un succes și atunci dă la spate poate o perioadă complicată, o perioadă în care a stat, a analizat, s-a gândit. Surpriza este că o situație se îmbunătățește. Asta e surpriza. Și avem alege o nouă direcție, un nou mod de a acționa, o nouă persoană, un nou stil de viață, un proiect nou. Și avem oportunități bune. Hai să vedem ce zice și acest oracol. Avem așa, femeie în vârstă, anotimpul de toamnă, speranță, inițiala S, ești lăudat, onorat, luna august, cifra 8, zodia leu, zodia fecioară, avem Juno, asteroidul Juno, cu mesajul căsătorie, relație, ghidare divină, inițiala G, iar ultimul mesaj este maturitate, muncă, zodia Capricorn. Deci este o speranță foarte mare de la o femeie matură, cineva care te laudă, te onorează, dar aici văd eu din nou și o discuție importantă care are loc privind ideea de relație, de căsătorie, de stabilitate. Dar pentru unii parcă are legătură și cu munca. Mai vreau niște mesaje. Avem o zi plăcută, numărul 22, deci o zi foarte încărcată din punct de vedere emoțional, o idee nouă, o inițiativă nouă, zodia berbec, tranziție, schimbare, zodia Scorpion, iar ultimul mesaj este pace, da? Cifra 2. Eu cred că se face pace într-o situație puțin complicată. Da? Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.